și bine v-am găsit la al doilea meu episod cu Toma și prietenii. Episodul 2. Percy se duce la naiba în praznic. Dimineață locomotivele s-au trezit. Au lovit chiar foarte. Percy s-a dus pe podul sobor. Percy a mers cu multă viteză și când s-a dat pe parte nu s-a mai putut opri. S-a dus. După se termina șina. Și Gordon s-a dus după el. Ești bine? Da! Am căzut și că m-am dat cu o multă viteză. De acum. Gordon s-a dus după el și Percy. Oliver e ca și el de la locul lui. Oliver s-a dus pe podul sobor și a ajuns la vagoanele lui. Oliver le arăta podul sobor. Doar vrea să arate lumea un pod care era chiar foarte frumos. Podul din sod. Nu vrea să facă multă vreme pentru că e obosit. Și să vă spun că de astăzi ne vedem data viitoare. Pa, pa!